Стимați prieteni, stimați orășeni, stimați invitați, stimați mult și mult stimați deputați. În 30 de ani, Republica Moldova a ajuns cel mai sărac stat în Europa. A pierdut peste 1 milion de cetățeni care ar fi putut ajuta această țară să prospere. Am pierdut de atâtea visuri, atâtea speranțe am pierdut din imaginea noastră în fața partenerilor externi. De vină sunt cei care ne-au condus până în ziua de astăzi, care ne-au sărăcit și au avut mereu grijă să ne dezbine, pentru că un popor care nu este unit este mai ușor de manipulat. Personal am luptat cu arma în mână la Nistru în 1992 și am apărat această țară. Dar lupt și de atunci încoace. Tot mulți se bat cu pumnul în piept, declarându-se că sunt mari patrioți, dar în realitate nu este chiar așa.